Vrei să te muți la o casă la preț de apartament nou? Suntem în Bacău, pe calea Moldovei, în Lilieci, la câțiva pași de sensul girator din Bacău. Hai să-ți arăt o casă care chiar merită să te muți în ea. Hai după mine! Accesul se face pe aici. Avem și calea de acces pentru mașină, o vedem când dăm o roată. Intrăm în căsuță, punem papucei, da? Că m-ați certat. Închidem ușa. Casă din 2017, 90 de metri pătrați construiți. Avem holul, intrarea. Mergem să vă prezentăm primul dormitor. Primul dormitor este cel matrimonial. Această casă se vinde toată, mobilată, utilată, exact așa cum apare. Totul, da? Frumos, tapizat, Chesterfield, modelul Chesterfield, așa se numește ăsta, da? Bun. Mai departe. Avem apă, canalizare, gaz și curent. Acesta este living-ul, echipat, mobilat și utilat. Aici avem o culisantă, care ne ducem în bucătărie, vă las la final. Avem al doilea dormitor, dormitor mobilat, frumos, amenajat, cu vedere în spate, în spatele casei. Curtea, 350 de metri pătrați aproximativ. Avem și o baie, foarte mare aș putea spune, cu duș. Dușul încăpător, generos, mașină de spălat, bideu. Mai departe. Ce mai avem aici? Intrăm în bucătărie. Împingem pulisanta, dacă nu vreți să apară mirosuri neplăcute, să vină mirosuri de la gospodine. Avem hotă, avem centrală, așa cum v-am spus, pe gaz, cuptor, dublu frigider sau frigider dublu, microunde, mobilă frumoasă. Eu aș putea spune că e o bucătărie spațioasă. Mergem în spatele dumneavoastră și ieșim afară pe terasă să vedem și curtea. Astăzi nu este o zi frumoasă pentru că plouă, dar terasa asta ar putea fi foarte frumoasă și generoasă pentru prietenii tăi. Ai terminat de făcut mâncărica, ieși afară la un grătărel, aici îți întinzi masa, avem deja una și în spatele meu avem curtea. Așa cum v-am spus, 350 de metri pătrați de curte, pe acolo se poate intra și cu mașina, îți poți planta copăcei, floricele, tot ce vrei. Avem un spațiu de depozitare și încă un acolo dacă ai animăluțe. Îl închizi dacă e obraznic. Facem o mică recapitulare. Suntem pe calea Moldovei Lilieci, la 8 minute de centrul orașului Bacău. V-am prezentat o casă de 90 de metri pătrați construiți, amprentă la sol, două dormitoare, living generos, bucătărie, terasă și baie. Curte 350 de metri pătrați, mobilată, utilată, echipată. Preț la preț de apartament nou, cum v-am spus. Doar, atenție, te muți la 8 minute de centrul orașului Bacău cu 126.800 de euro. Preț, eu aș putea spune corect. Primul venit, primul servit, așteptăm ofertele dumneavoastră. David Bogdan, Infinit Imobiliare. Contactează-mă!